în Barcelona. Am ajuns în Barcelona. Nutella donut. Tocmai am văzut un fulger foarte mare. Bună dimineața, prieteni! Am revenit și avem o grămadă de locuri de vizitat, iar primul dintre acestea este ați ghicit, Sagrada Familia, cel mai cunoscut obiectiv de aici. Acea biserică cu o arhitectură foarte interesantă, unde abia așteaptă Bianca să-și facă poze, nu-i așa? Adevărat, nu recunosc nimic. Wait a minute! Am ajuns! Da, în sfârșit am ajuns, este spectaculoasă, eu nu mă așteptam să arate așa, sincer. Chiar am rămas impresionată de câte simboluri găsești pe fiecare fațadă. Haideți să vă spunem câte ceva despre ea. Construcția este aproximată la 150 de ani, cu 50 de ani parcă mai mult decât piramidele egiptene și cu 50 de ani mai puțin decât Marele Zid chinezesc. Fațada pe care o vedem noi aici este cea construită chiar de Gaudi în sus și mai sunt încă două, Glory and Passion parcă se numesc, deci în total 3. Regăsim noi acum doar 8 turnuri, însă ele în total sunt 18, 14 dintre ele sunt, nu 14, 12 dintre ele sunt apostolii, 4 sunt evangeliștii, unul este reprezentat de către Dumnezeu și încă unul reprezentat de Fecioara Maria. De pe 27 mai, Sagrada Familia este din nou vizitabilă, 27 mai 2021, se înțelege, pentru că a fost închis din cauza pandemiei. Ea este vizitabilă doar în weekend și prin weekend mă refer la sâmbătă și duminică, de fapt, fără vineri. Prețul pentru intrare este 26 de euro, bilet standard, iar dacă aveți sub 30 de ani e 24 de euro. Asta e pentru ghid audio pe aplicație și 27 de euro pentru ghid audio uman. Ghidul acesta audio o să vă plimbe și pe aici prin curte, o să vă arate cum ar trebui ea să arate când va fi finalizată și bineînțeles că vom și intra, doar pentru asta am venit. Am stat mult mai mult decât ne așteptam. Turul ăsta audio prezintă foarte multe detalii, de altfel biserica este plină de multe simboluri și detalii, ba din natură, ba din scene biblice și este chiar foarte interesant de văzut totul. Opera sa, Gaudi s-a inspirat foarte mult din natură, de aceea o să vedem foarte multe detalii și pe Sagrada Familia. De exemplu, la intrare vedeți aici aceste frunze care sunt de iederă. Mai jos aici pe această statuie vedem păsări. La baza turnului este o țestoasă, dacă vă uitați. Mai sus vedem iarăși un model floral deasupra statuilor. Și dacă stați să analizați, o să descoperiți tot felul de indicii de astea ascunse. Iar după ce terminați și vizita în interior, este prezentată și cealaltă fațadă, adică cea de pe partea opusă
locul Cele unde pe ne care o aflăm vedem. acum. Da. Și un contrast destul de puternic ar fi că, deși fațada asta prezintă foarte multă exuberanță, cealaltă este foarte rigidă și dură, având o structură de mușchi și de oase, pentru că portretizează răstignirea și renașterea lui Isus, învierea. După ce terminați de văzut toată partea asta, la subsol este și un muzeu, unde este prezentată evoluția construcției, cât și viața lui Gaudi și alte opere de ale sale, modele pe care el le-a făcut pentru a construi catedrala sau catedrală, templu, basilică, nu știu. Nu știm diferența între toți termenii ăștia. Știm sigur că e basilică. Da, din 2010. Da. Și referitor la aceste modele, el considera că e mai eficient să le facă decât să deseneze schițe sau să facă pe o planșă. Și încă mai este folosită această tehnică și de cei care continuă acum munca la catedrală. Deci, dacă apucați să veniți și să vizitați pe interior Sagrada Familia, eu zic că merită foarte mult, pentru că aflați o poveste mult mai amănunțită a ceea ce reprezintă ea, nu o vedeți doar așa la suprafață. Un lucru foarte fain la Barcelona, care ne place extrem de mult, este că oriunde am merge găsim câte ceva interesant. De exemplu, acum mergeam să mâncăm și am dat peste acest loc din spate, care se pare că a fost o arenă de corridă în trecut, iar acum este folosit pentru concerte, spectacole de teatru și așa mai departe. Clădirea este destul de interesantă, arhitectura este Art Nouveau și ce mi-a mai zis Bianca și a descoperit în mai multe clădiri este că sunt ouăle astea, dacă le vedeți în spate, prezente în foarte multe clădiri și erau inclusiv la Sagrada Familia. Presupunerea mea este că era o obsesie de-a lui Gaudi și nu știu, poate știți voi și ne puteți lăsa în comentarii. Nu era deschis restaurantul unde voiam să mergem, dar am nimerit la altul, care părea a fi ceva local și arată chiar foarte interesant și uitați ce bine arată mâncarea. Cum e? Bun, bun. O să vă spun sincer, meniul era în spaniolă și nu înțelegeam nimic din ce scrie acolo și am cerut și eu ce suna mai bine. Sper să fie ok. Văd că cu primul fel am nimerit-o. Haide, Vlăduț, este rândul tău. Da, e foarte bun. Da? Da, este un orez cu un sos de roșii cu ceapă și ou cu deasupra. Nu e nimic complicat, dar e foarte gustos. Și ceva condiment puțin picant. Aici avem o porție de tapas care se numesc patatas bravas, care e cartofi. Favoriții Biancăi. E bun? Frige. Da, sunt bun. Chiar sunt bun, dar frig. Nu știu cum să interpretăm asta, prieteni. E bună. Mergea mai condimentat, mie îmi place să mănânc mai condimentat. Dar cred că de asta e sosul, e asta, sincer. Runda a doua, mai dați o șansă. S-a schimbat la față, observați, da? Bun. Are un da, da? Am terminat de mâncat, un update la restaurant, a fost foarte bună mâncarea și foarte ieftin. Noi am dat 14,50 € pe două feluri de mâncare, o porție de cartofi care tapas pe lângă și am mai primit și o sticlă de vin. Nouă ni se pare foarte ok pentru ce prețuri am văzut aici. Restaurantul se numește Restaurant Bar Menta. Este un restaurant pentru localnici mai mult, nu cred că vin turiștii prea des aici, așadar puteți să-l încercați că e foarte bun. Ia zi, unde mergem acum, Bianca? Nu știu. Mergem la Arcul de Triunf și în parc de Ciutadela. Habar n-are, Bianca. Noi ne-am făcut un notes unde ne-am trecut toate locațiile în care trebuie să mergem. Și care numai el îl citește. Da, îl aveam salvat pe laptop, am crezut că s-o sincroniza cu telefonul
și la un moment dat nu-l mai aveam pe telefon și ne-am luat mega panică pentru că nu știam unde să mergem în zilele Unde care avem urmează. rezervări, unde avem bilete, la ce ore avem bilete. Da, și aparent era doar o chestie No de worries. sincronizare, trebuia doar să pornesc netul și să aștept o leacă pe telefon. Și numai eu le văd acum și sunt singurul care știe unde trebuie să mergem. Deci, Arcul de Triunf și Parc de Ciutadela. Ne vedem de acolo. Suntem la Arcul de Triunf din Barcelona, despre care am aflat că a fost construit inițial ca poartă de intrare pentru Parc de Ciutadela, sper că nu greșesc pronunția, dar acum nu mai este, este situat între două pasaje. Sculptura de sus, pe care sper că o vedeți și voi, se numește Barcelona urează bun venit națiunilor. Și încă un lucru foarte interesant ar fi că el nu celebrează victorii militare spre deosebire de celelalte arce de triumf, ci a fost construit pentru a marca progresul artei și a științei. Așa, și de aici, de la Arcul de Triunf, de unde Bianca v-a spus niște informații destul de faine, o să mergem pe o esplanadă frumos încolo ca să mergem și noi în Parc de Ciutadela. Se pare că în Parc de la Ciutadela este mai mult decât verdeață. Uitați-o la ce cascadă mirobolantă, ca să spun așa. Se zice că aici era într-o vreme o cetate, iar această cascadă a făcut parte din parc încă de la început, însă nu era nimic spectaculos pentru că nu avea statuile. După care a fost destul de criticată de restul lumii și s-a făcut ceva în acest sens și s-au construit toate statuile din jur să se facă mai frumoasă. Construcția a durat cam 6 ani, din ce am înțeles. S-a vrut foarte mult să se aducă la nivelul de spectaculos pe care îl are Fontana di Trevi din Roma. Și încă un lucru interesant este că și Gaudi și-a lăsat amprenta aici, încă de când era doar un student la arhitectură. O bună doamnă rată, ne lasă să filmăm puii, te rugăm. Uite-te Dulcean! Uite mă ataci! Parcul de Ciutadela sau Citadela, habar n-am cum se zice, este un loc opus față de atmosfera generală a Barcelonei. Dacă în oraș totul e agitat, foarte animat, lumea face tot felul de chestii, aici vii să te relaxezi, să stai pe iarbă, să iei o pauză. Sau cel puțin asta face toată lumea de aici. Și este chiar și atmosfera așa liniștită, e plin de verdeață. Portocali! Am văzut și portocale, mi s-a făcut așa puțin poftă, dar nu le putem lua din păcate. Și ne-am dat și noi după lume, ne relaxăm pe bancă. Știi ce nu am zis deloc? Că aici e plin de căței. Oh, wow! Sunt mai multe locații pet-friendly decât locații care nu primesc căței, cel puțin, nu știu, din ce am văzut eu, locații în care era semnul ăla cu căței tăiat, le număr pe deget la o mână. Deci, dacă aveți prieteni patrupezi pe care vreți să-i aduceți la plimbare în afară, Barcelona este un loc chiar foarte bun. Bună, prieteni, să auziți o poveste amuzantă. Tocmai am convins-o pe Bianca să luăm o barcă, dar ea nu știa că nu am mai văzut până acum și că e pentru prima dată. Și nu au observat că e plin de păsări, iar ei este frică de păsări. Vă zici, văduți, că mă păcălit să luăm o barcă, că ar fi o idee bună și că el știe să văslească, dar ghiciți ce? Nu știe să văslească, mă rog, am învățat în oprins mișcare. Problema cea mai mare este că sunt o grămadă de păsări, gen, sunt foarte mulți pescăruși, foarte mulți porumbei, rățuștele simpatice, dar toate trebuie să stea la depărtare de mine, că fac un mic atac de panică aici și ghiciți ce? În spatele meu e o insulă plină cu păsări. Da, crezut că va fi amuzant, dar nu e. Să nu faci chestii prea bruște, da? E că e da ușor. De ce nu mi-ai zis înainte că nu știi să văslești? Am așa o oarecare idee, dar... Vladuț! De că n-am scăpat-o. Uitați puțin ce face Vladuț.
Ia zi, Bianca, mai mergi cu barca? Nu, De ce? că a fost urât. De ce a fost urât? Mie mi-a plăcut. Din cauza păsărilor. Păsări? Ce păsări? N-am văzut nicio păsăre. Mii. Unde mergem acum? Habar n-am, sincer. De fapt, noi ne-am cam terminat programul pe azi, adică am vizitat cam tot ce ne-am propus, dar vom merge în zona centrală, acolo unde e cartierul gotic și la Rambla și mai vedem ce facem și ce bunătăți găsim. Poate luăm niște churros, ce zici, niște churros te înveselit? Nu te mai revanșezi cum a ciucălit. Vă zic eu, o să-i treacă de la churros. Am schimbat planul, dar este unul mai bun pentru că am adus-o la mare și după cum vedeți deja este mai fericită. Ia spune-ne, mai ești supărată că te-am dus cu barca? Da, aici sunt și porumbei, nu sunt doar pescăruși pe plajă. Dar haide că îți place mai Da, mult. îmi place. Referitor la plajă, cu toate că nu este foarte spectaculoasă pentru că e o plajă de oraș, până la urmă e destul de drăguț aici și atmosfera orașului care este destul de animat, cred că am zis asta de vreo 5 ori până acum, se reflectă și aici. Este foarte multă lume care se joacă volei, face tot felul de activități sportive, lume care se relaxează pur și simplu la plajă. În general, oamenii au ocupații, fac câte ceva. Mai vrei să mai vii aici? Bună! Ei, haideți rapid, trebuie să o căutăm pe Bianca, să o speriem. Oare unde o fi? Hei, am venit și noi să vă ajutăm să o căutați pe Bianca. Uitați, suntem 4 acum. Uitați ce chestie faină am descoperit aici. Sală în aer liber. Cei de aici fac exerciții cu antrenor, iar acolo în spate sunt aparate unde poate lucra lumea. De altfel, am observat că lumea aici ține foarte mult la sport. Mai toată lumea e implicată în orice fel de activitate fizică, fie alergat, fie mers cu bicicleta, volei, nu știu ce ai mai văzut. Sală! Da. Cu toate că țin ei foarte mult la siesta și să se relaxeze, se mențin în formă chiar foarte bine. Am făcut și noi destul sport astăzi, ați văzut 21.000 de pași și acum ne relaxăm puțin cu o sangria și o bere și o porție de nachos. Și azi unde mergem mâine, Bianca? Din episodul următor. Bună dimineața! Piața de Catalunia. La Rambla. Cartierul gotic. Nu, am avut dreptate. V-a stârnit interesul episodul următor? Ei bine, îl vom posta peste o săptămână dacă acest videoclip strânge 50 de like-uri în 24 de ore. Pe lângă asta, nu uitați să dați un mare subscribe ca să fiți primii care veți primi notificarea în momentul în care va apărea. Și dați-ne și un follow pe Vlăduț Cojocariu și Bianca.tizu pentru că mai postăm și acolo poze din această vacanță. Ne vedem la episodul următor. Pe curând! Pa! Hola, ¿dónde está la biblioteca?